ca o casă de bună valoare și de aici încolo, cu piese originale în România. Bravo, Cristian! Ca și tine, ești mare? L-ai transformat și asta te-a pus pe tine în valoare. Nu ți-a fost frică să-ți asumi acest risc, pentru că a fost un risc. Am văzut că are puține emoții la cine, dar după aia te-ai încălzit și ți-ai dat seama că totul e sub control. Și îmi place și mâința ți-a zis, îmi place și undeva. Eu am văzut și repetițiile și, din păcate, nu se judecă aici decât prestația din seara asta și pentru ca oamenii să fi văzut saltul pe care tu l-ai făcut de la repetiții în momentul ăsta, îți cunosc fricile vis-a-vis de piesa asta, m-am aflat prin preajmă. A fost foarte bine din punctul meu de vedere. Ai ceva în plus față de mulți alți concurenți. Faptul că acoperi cu emoție ceea ce cânti. Și e foarte important că ai reușit să-ți asumi acest cântec, este un cântec greu și chiar dacă ai fi falsat sau ai fi greșit sau chiar dacă ai greșit, nu mă interesează atâta vreme cât am văzut că discursul tău interior este acoperit de emoție. Adică tu ești legalizată în ceea ce cânti, îți asumi. Tu cânti așa de... că e vocea României, e concurs și că ai amintit. Felicitări! Bine, Anda! Bine, Anda! Atunci când o fată plânge, indiferent de echipa cui, el e prea. Și n-am înțeles asta și nu voi înțelege niciodată. Ce unde are acest... Cineva trebuie să fie. Fiu, nu norocosule. Te-am văzut pe tine plângând. Te-am văzut în acel material dinainte. Ai plâns, ai avut foarte multe emoții. Din ce? Spune, Moga o să aibă ultimul cuvânt de data asta. Miranda! Miranda! E galeria! Votați așa, mai, o pauză mai mare, între domnul Portocaliu și doamna Roz. Sunt nu vă mai trebuie față atâta, că pare altceva din acel lucru. Sunt împreună! Așa, sunt împreună, se simte, se simte. Mulțumim! Mâncați litere împreună, foarte bine. Anda, iată. Domnul Portocaliu, mi-a dus în culele. Piesa a fost o provocare pentru mine și a fost un... O ieșirea mea din orice liniște și confort că eu cu asta. Și atunci a trebuit să lupt foarte mult cu mine și să-mi asum piesa și să intru în ea și să gândesc la cineva și să o simt, să o trăiesc și să pot să o duc, pentru că altfel... Sincer, la ce te-ai gândit? Nu pot să-ți spun. Am înțeles, nu vrei să ne spui. Dar nu-i vorba la mine. Nu-i vorba la mine. Nu-i vorba. Nu pot să spun și bărbatul zice. Am înțeles, nu vrei să-mi spui. Important e că ai trecut peste acel moment și că ți-ai ieșit. Așa cum ți-ai ieșit. Marius Munga, aici. Spune-ne. Aplauze, Ana. Bine! Da, sezonul ăsta nu pot să zic că am avut discursurile la mine. Cred că din cauza că m-a destabilizat Tudor Viperilă, care mereu mă atacă și nu pot să mă concentrez la ce am de făcut, dar e ceva important ce vreau să vă zic. Există în concursul ăsta oameni la care te uiți pe scenă și par că deja sunt superstaruri și deja sunt lansați și te uiți la ei așa de sus și există oameni cărora le vezi așa prin suflet și îți dai seama că sunt Anda, care povestea ta e povestea omului obișnuit
care nu e superstar, care nu s-a născut pe scenă, care n-a, probabil, nu știi mai bine și nici nu o să zic eu, ai fost și departe de scenă mulți ani din cauza unor condiții. Și mă bucură cel mai tare faptul că tu ai reușit să ne vinzi emoție este general, mă cheamă mai mult decât alți concurenți din show ăsta care ne fără pe orice greutăți ai întâmpinat-o în viață până acum, asta a fost soarta ta să te lupți cu ele și cu mine. Și cu piese, și cu momente, și cu stări, și cu plânsete, dar e important că vedem un om obișnuit care reușește să-și autodepășească, nu știu, condiția și potențialul. La fel cu soarta lui Marius Mora! Puteți trimite în marea finală. Votați-vă favoriții la 1, 2, 7, 6.